Bună ziua, sunt Simona Măglaș, consultant în alăptare acreditat internațional IBCLC și astăzi pe canalul Familia Postpartum discutăm despre cum obținem o producție perfectă de lapte. Ca să ne asigurăm o producție de lapte copioasă, cât mai curând după nașterea bebelușului, există o serie de reguli pe care trebuie să le cunoaștem și să le aplicăm. Regula numărul 1. Drenarea sânului stimulează producția. Cu cât drenezi sânul mai frecvent și mai eficient pe parcursul unei zile și a unei nopți, cu atât mai mult lapte vei produce. De cealaltă parte a situației, dacă sânul nu este drenat suficient de des, laptele se acumulează la nivelul sânului, încetinind producția. Dacă producția este încetinită, nu vei mai produce suficient lapte pentru bebelușul tău. Este vorba despre cerere și ofertă. Și apropo de cerere și ofertă, regula numărul 2. Alăptarea se face întotdeauna la cerere. Indiferent dacă bebelușul are o oră de la naștere, are 6 luni, 1 an sau 2 și mai mult, alăptarea trebuie să fie la cerere. Cu cât sânul este stimulat mai corect și mai frecvent, cu atât producția de lapte va fi mai copioasă. Așadar, stimulați sânul prin suctul bebelușului ori de câte ori acesta dorește. Recomandarea generală este ca bebelușul să aibă 8-12 hrăniri în 24 de ore. Alăptarea la cerere se face recunoscând primele semne de foame ale bebelușului. Când aceștia își mișcă globii oculari cât timp ochii sunt încă închiși, își duce mânuțele la guriță, își întoarce capul căutând sânul. Regula numărul 3. Începe să stimulați sânul cât mai curând după nașterea bebelușului. În mod ideal, bebelușul nu ar trebui să fie separat de mamă după naștere, iar alăptarea ar trebui să se inițieze în prima oră postpartum. Dacă vă aflați în situația de a fi despărțită de bebeluș, începeți smulsul manual cât mai curând după naștere, respectând cele 8-12 sesiuni obligatorii de muls în primele 24 de ore, din care una obligatoriu trebuie să aibă loc în cursul nopții. Regula numărul 4. Nu subestimați rolul colostrului. Multe mame afirmă în primele zile după naștere faptul că încă nu au lapte. Ei bine, colostrul este prezent în sân încă din sarcină și colostrul este lapte. Este mai mult decât un lapte, e super lapte, super proteic, super bogat în anticorpi și are mai degrabă rol protector decât de hrănire. Așadar, rolul colostrului nu este de a hrăni neapărat bebelușul, ci mai degrabă de a coloniza stomacelul mic cât o cireașă a nou-născutului cu bacterii bune. Și este mai mult decât suficient pentru a-i asigura toate cele necesare în primele zile de viață. Regula numărul 5. Asigurați-vă întotdeauna că atașarea este corectă și că transferul de lapte este eficient. Cu alte cuvinte, trebuie să vă asigurați că bebelușul chiar înghite lapte atâta timp cât stă la sân și nu doar suzetează. Adesea înghițiturile sunt audibile. Auzim câte un când înghite. Și dacă nu auzim acest lucru, putem observa o coborâre a mandibulei atunci când gura se umple cu lapte și înghițitura are loc. Dacă acest lucru nu se întâmplă, putem încerca aplicarea de compresii ale sânului. Regula numărul 6. Reglați-vă așteptările despre cum un copil vă schimbă viața și despre cum alăptarea vă poate ușura adaptarea la noua dinamică a familiei. Bebelușii fac parte din categoria de mamifere cu cei mai dependenți pui față de mamă, astfel încât este perfect normal ca bebelușii să simtă nevoia de contact permanent cu un adult și să-și dorească să fie alăptați frecvent. Lipsa de somn poate fi copleșitoare și adesea părinții sunt tentați de a oferi suplimentarea pentru ca bebelușii lor să aibă cicluri de somn mai lungi. Ei bine, nu e neapărat ca acest lucru să se întâmple, deoarece studiile nu găsesc nicio corelație între tipul de lapte pe care bebelușul primește și durata ciclurilor de somn. Este normal ca bebelușii să aibă treziri pe parcursul nopții, chiar benefic pentru calibrarea producției de lapte.
Puseele de creștere și hrănirile frecvente pot fi înșelătoare pentru mama care alăptează și adesea pentru alte persoane care locuiesc în aceeași casă cu ea, întrucât pot da impresia că bebelușul nu se satură. Iar în acest sens, indicatorii sunt cei care determină dacă e nevoie de suplimentare sau nu. Iar în niciun caz plânsul bebelușului nu este un indicator că acesta nu se satură. Citiți așadar și informații-vă despre puseele de creștere și hrănirile frecvente de tip cluster feeding. Regula numărul 7. Evitați tetinele. Biberoanele sunt poate cel mai la îndemână mod de hrănire a bebelușului în afara sânului, evident, și probabil cel mai frecvent folosit când sânul nu este disponibil. Însă dacă vă doriți să alăptați exclusiv, ideal ar fi să apelați la metode alternative de hrănire a bebelușului, întrucât biberonul și tetina biberonului implică alt mecanism de suct față de suctul la sân, iar în timp bebelușul poate dezvolta o preferință pentru fluxul biberonului sau își poate strica atașarea. În ceea ce privește suzeta, aceasta păcălește senzația de foame a bebelușului și spațiază hrănirile, reducând astfel și producția de lapte. Asigurați-vă că evitați folosirea suzetei, cel puțin în primele 4-6 săptămâni de viață, până la calibrarea producției, asigurându-vă că puteți avea un start optim în alăptare. Și regula numărul 8, care probabil este cea mai importantă, să cereți ajutor atunci când vi se pare că ceva nu funcționează pentru dumneavoastră, ideal unui consultant în alăptare IBCLC. Desigur, nu toate problemele în alăptare necesită intervenția IBCLC-ului și se poate ca o bună prietenă sau o cunoștință, o soră, o cumnată, oricine are experiență în alăptare, să vă poată da niște sfaturi care vă pot ușura tranziția la o alăptare cât mai lină. Dar în cazul în care orice nu funcționează și nu îi dați de cap, ideal ar fi să apelați la un IBCLC. Tot aici, la regula numărul 8, cea cu cereți ajutor, aș mai adăuga și să nu vă dați bătute. Acesta a fost videoul de săptămâna aceasta de la Familia Postpartum. Dacă v-a plăcut conținutul acestui video, vă invităm să ne ajutați cu un like, share, subscribe. Vă mulțumim pentru vizionare!